Lumea lui Momo este acasă la voi! Bună, dragii mei! Pentru că mulți dintre voi m-ați întrebat cum facem noi biluțele de lână, astăzi m-am gândit să vă arăt și vouă cum facem aceste biluțe de lână. Pentru asta vom avea nevoie de lână. Eu am aici două culori. M-am gândit să aleg niște culori de primăvară vii, un galben și un verde. Lânica aceasta eu am comandat-o de la Mustaș și arată cam așa. Este o lănică foarte drăguță și foarte ușor de lucrat cu ea. Am aici un bol în care am pus apă caldă. Este foarte important să fie apă caldă, pentru că altfel nu o să meargă. În această apă caldă am pus 3 pufuri de săpun lichid. Și mai am aici un șervețel, pentru că uneori mai ai nevoie să te ștergi pe mânuțe de la atâta biluțit. O să iau o bucățică potrivită de lână, depinde cât de mare vreau să fac bila. Eu nu vreau să fac o bilă foarte mare, așa că o să iau o bucată cam așa. Nu trebuie să smulgem lânica, ea se trage foarte, foarte ușor și foarte fin. Și am luat o bucățică cât să-mi ajungă. Această bucățică de lână o să o pun jos și o să o rulez. E foarte important cum o rulați. Ea se rulează foarte, foarte bine. Încerc să o aduc și din părți și să o adun și încerc ușor, ușor să formez o bilă. Seamănă puțin cu atunci când facem un om de zăpadă. Și o rulăm până la capăt. Se rulează bine, bine, iar aici la capăt o să răsfir puțin lânica, pentru că altfel biluța mea o să iasă cu o gurită. Și biluța mea este aproape gata. Arată cam așa, o țin bine pentru că altfel ea se va desprinde și o înmoi în bolul cu apă. O înmoi și o țin în același timp. Și apoi o storc puțin și apoi o pun în palmele mele. Acesta este primul pas. Vreau să știți că nici mie nu mi-a ieșit din prima. Cred că până mi-a ieșit o bilă, am încercat vreo 4 sau 5. N-a fost treabă ușoară. Și acum trebuie să învârtim. Vreau să știți că va dura ceva până vom învârti. De obicei, durează cam 10 minute, 10-15 minute. Vom ști că bila este gata în momentul în care ea va fi rotundă și atunci când o atingem, când punem mâna pe ea, va fi destul de tare la mână. Biluța mea s-a format deja, cam așa arată. Pentru că nu avem timp să pun în filmuleț să fac 10 minute așa, vreau să știți că atunci când va fi tare și destul de rotundă, atunci este gata. După aceea o să o pun în chiuvetă sub jet de apă cât pot eu să rezist cu mâna de fierbinte. O storc bine, bine de apa aceea și apoi mai învârt de 2-3 ori. Și apoi o pun la uscat pe un calorifer. Și biluța noastră este gata. Sper că v-a fost de ajutor acest sfat de la mine și sper să văd de la voi niște floricele sau niște omizi. Spor la treabă, dragii mei!